Iar cu această plimbare prin grădina zoo a Barcelonei se încheie clipul de azi. Data viitoare ne revedem tot în Barcelona și ne continuăm plimbarea pe străzile acestui minunat oraș. Și mergem să vedem acvariul, muzeul de istorie al Barcelonei, alte câteva locuri importante despre care vă vom spune mai multe data viitoare. Așa că nu uita să te abonezi la canal apăsând butonul de subscribe ca să afli când apare următorul clip din Barcelona, iar dacă ți-a plăcut clipul de azi, dă like, distribuie-l mai departe și altora ca să afli și ei lucruri interesante despre următorul loc pe care ai putea să-l vizitezi. Pe curând!